rugăciunii, când Domnul lui el se ruga și Domnul l-asculta. Se încredea în Domnul tare, mâinile le ridica, proslăvea pe Dumnezeu și Domnul l-asculta. Se încredea în Domnul tare, mâinile le ridica, proslăvea pe Dumnezeu și Domnul l-asculta. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, strigă-l cu inima, cu toată puterea. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, strigă-l cu inima, cu toată puterea. Ajută-ne, Doamne! Aleluia! A fost trimis un om viteaz la el în Israel, cu mare faimă a venit să fie vindecat. Cu încredere în Dumnezeu la Iordan l-a trimis, de 7 ori să se scufunde și Domnul l-a atins. Cu credere în Dumnezeu la Iordan l-a trimis, de 7 ori să se scufunde și Domnul l-a atins. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, strigă-l cu inima, cu toată puterea. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, strigă-l cu inima, cu toată puterea. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, strigă-l cu inima, cu toată puterea. Acolo unde ești, ridică-ți mâinile înspre cer, pe Domnul proslăvești. Și tu azi ai putea să fii la fel ca Elisei, dacă mereu te vei ruga din toată inima. Și tu azi ai putea să fii la fel ca Elisei, dacă mereu te vei ruga din toată inima. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, strigă-l cu inima, cu toată puterea. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, ridică-ți inima, cu toată puterea. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, strigă-l cu inima, cu toată puterea. Ridică-ți mâinile și cheamă-i numele, strigă-l cu inima, cu toată puterea.